Femeie, ai ascuns în pieptul tău câte lacrimi ca trofee le-ai trimis spre Dumnezeu. Ai fost prunc, apoi copilă, apoi te-ai văzut fecioară și te-ai cunat umilă, dându-ți foc la inimioară. Ai adus copiii pe lume și te-ai îngrijit de toate, cu nădejdea la mai bine, cu nădejdea la mai bine, te-ai curățit corpul de păcate. Gânduri mie ai strâns în minte, lăcrimind de îngrijoare. Și te-ai sacrificat cu minte să aibă pruncii tăi mâncare. Ai albit tu, femeie, dar de asta nu-ți mai pasă. Sufletul din orhidee a dus pace în casă. Mulți te văd zâmbind senină, azi pășind cu fruntea sus. Însă inima ta plină de tristețe, de nepătrund. Nici în toamna vieții tale nu te plângi de un vrunecat. Ștergi lacrima gale de pe sfântul tău obraj. Prezența cade atâtea ori, soave ca un ghiocel, obrăjorii de la lea, parfumul ei de trandafir, așa e mama mea. Te iubesc, măicuța mea, așa cum ești, te iubesc, măicuța mea, pentru tot ce-mi dorești. Aș vrea să-ți dau o floare, să simi că ea, dar nicio floare în lume nu e ca mama mea.